capitan de plai. Bătrânul Dan trăiește ca șoimul singuratic în peșteră de stâncă, pe-un munte păduratic, privind cu veselie cum soarele răsare, dând viață luminoasă cu o caldă sărutare, privind cu jale lungă cum soarele apune, așa și el apusau din zile mari și bune. Vechi pusnic, rămas singur din timpul său afară, ca pe un gol de munte, o stâncă solitară, dincolo din morminte, el trist acum privește o tainică fantasmă ce în zare s-adâncește, fantasma drăgălașă a verdei tinereți, ce fuge de răsuflul geroasei bătrâneți și zice: timpul rece a fac fumărul meu, cât mă afund în zile, tot simt că e mai greu. Oh, legea nemicirei, o lege nemiloasă, când s-a tociuare a vremii lungă coasă? Apoi el pleacă fruntea și cade în visare, iar munții al ca dânsul se înclină în depărtare. Ai timpilor eroici imagină augustă, pe când era el tânăr, lumea îi părea îngustă, pentru bine și largă, prea largă pentru rău, el ar fi vrut-o bună ca bunul Dumnezeu. Deci îi plăcea să înfrunte cu dalba-i vitejie pe cei care prin lume purtau bici de urgie, și mult iubea când țara striga la luptă dane, să vânture ca plăva oștirile dușmane. Atunci a lui mânie ca trăsnetul era, în patru mari hotare tuna și fulgera, iar țara dormea în pace pe timpii cei mai răi, când Dan veghea în picioare la căpătul ei. Ades el pleca singur prin codri fioroși, în care luceau noaptea oțeluri și ochi roși, și dacă murgui sprinten, Dan lături sfărăind, viteazul cu blândețe îl desmierda grăind. N-ai grijă, măi șoimane, eu am și duc mine obraje rea de dușmani și bună pentru tine. Și murguș lua calea în liniște de plină, prin codri fără drumuri și fără de lumină. Iar vulturii carpatici, cu zborul îndrăzneț, făceau un corteci falnic eroului drumeț. Încrederea înflorește în inimile mari. Bătrânul Dan ascultă grăind doi vechi stejari crescuți dintr-o tulpină pe culmea cea de munte, și având ca o coroană un secol pe-a lor frunte. O, frate, zice unul, un vânt în miez de noapte a dus-un meu din vale lung vaet, triste șoapte, e sabie în țară, au năvălit tătarii. Și acum în bălți de sânge își joacă armăsarii. Așa răspunde altul, acolo în depărtare, zărit alastă noapte pe cer lumină mare. Ard satele române, ard holdele în câmpii, ard codrii sub robie ca fete și copii. Și-n funce se înalță cu larme zgomotoase, zbor suflete gonite din trupuri sângeroase. Bătrânul Dan aude, spină și nu crede, dar iată că pe ceruri, din patru părți, el vede trecând un stol de vulturi urmați de uli grămadă, atrași în orizonturi de-a morții recetradă. Un fulger se aprinde în ochii lui pe loc. La luptă, Dane! Țara-i în jac, țara-i în foc!
bătrânul Dan desprinde un paloș vechi din cui și paloșul lucește voios în mâna lui. Bătrânul Dan pe sânui apasă a lui mână și simte că tot bate o inimă română. El zice cu mândrie, înălțând privirea în sus, pe inimă și paloșul rugina nu s-au pus. O, Doamne, Doamne Sfinte, mai dăm zile de trai, în ce-o istrivi toți lupii, toți șerpii de pe plai. Fă tu să-mi pară numai atunci paloșul greu, când inima încetava să bată în pieptul meu. Și atunci inima numai de-a bate să încete, când voi culca sub țărnă a dușmanilor cete. Apoi el strânge chinga pe zdravenele-i șale, își face o cruce. Pleacă și se coboară în vale. În scurtele răstimpuri, când soarele declină și noaptea-și pune stema ferică, stelină, e un moment de pace în care, neoprit, se pierde doar în umbra amurgului mâhnit. Atunci zărește ochiul minunile din basme, acele legioane de tainice fantasme, care între zi și noapte apar în loc oprite, cu mantii lungi și albe, de-a lungul învălite. Așa apare în șesuri mărețul om de munte, călcând cu pași gigantici pe urme mai mărunte. Nu știu de el copaci tineri crescuți pe maluri, dar râul îl cunoaște și scara sale valuri să treacă înainte viteazul Dan la luptă. Și astfel tot el pasă pe cale neîntreruptă până ce sosește în sară la casa lui Ursan. Om aspru care doarme culcat pe un bustugan. Ursan, pletos ca zimbrul, cu pieptul gros și lat, cu brațul de bărbat, cu pumnul apăsat, e scurt la grai, năpraznic, la chipul trecos. El e de peste Milkov, primea misterios. Toți care știu pe dânsul spun multe, dar șoptind, și cale de ozare îl ocolesc grăbind, deși îi place să crească sirei pe herghelii răzleți pe întinsul câmpilor pustii. Pe vremea lui, sub ochii lui Ștefan Domn cel Mare, intrând în dușman singur ca viern stuhutare, au prins pe hanul Mârza din fugă cu arcanul, iar Ștefan de la dânsul, în schimb, luând pe hanul, i-a zis, Ursane frate, să-ți faci ochirea roată și cât îi vedea sare, a ta să fie toată. De atunci, el stă de pază în mijlocul câmpiei și nimeni nu s-atinge de zmei hergheliei. Drumețul intră, zice, bine am găsit, Ursane. Un aspru glas răspunde, bine ai venit, moșdaie. Ce vânte atâți aici? Sunt rău și de jălire, ne calc păgânii, frate, și țara-i la cheire. Ursan tresare, ceme, s-aprinde-n gândul său, dar zice, de pe munte venit am să te iau, să mergem, dar să mergem. Adaugă Ursan și mult cu drag privește grosavui bustugan, apoi un corn apucă și puciumă în vânt. Deodată se aud un tropot de pământ, un tropot de copite, potop ropăcitor. Ursan cu al său oaspe în fund spre soare cată și văd sub cer luciu un zar înflăcărat. Spunând o hergherie de harmasar zmeioși, cu coamele în vânturi, cu ochii scânteioși și înfiorând câmpia de aspră închezare, un văinicel în floare pe-un alb fugar călare îi mână cu un haratnic ce-n urma lor popnește și ca un șerpe negru prin aer se învârtește.
să-mi lăsați calea și ca istorie. Păi către voinicul ce poartă buzuioc, el zice: Fulgo, prinde-l pe murgul cel țintat. Moștan și eu la Nistru ne ducem pe luptat. Dar eu... Întreabă Fulga. Eu să nu-mi cer puterea. Tu să rămâi aici ca să-mi păzești averea. Frumosul dorei Fulga și înaltă e făptura. Sub genele umbroase, doi ochi lucesc ca mura și părul său de aur în crețuri lungi se lasă ca de strujanul verde un caier de mătasă. El are glas puternic, în gură rumioară și mers cu legănare de cinga și fecioară. Oricine-l vede în soare cu pielița lui albă, purtând la brun un paloș și pe grumaj o salbă, se întreabă ce să fie, fecior, desmeu, orfată. Iar când pe sub altița cămeșii înfirată zărește la lumină doi crini ieșiți în undă, doi pui năstâmpări de lebădă rotundă, răpit de dor, el cade pe gânduri cât un an. Voinicul e viteaza copila lui Ursan. Ea intră în herghelie cu pasul îndrăzneț și merge trept la murgul sălbatic și răzleț, zicând lui Dan ce-ntreacăt îi dă povățuiele. Moș Dane, tu cu atare și eu cu ale mele. Sile folosărește, ridică narea în vânt, încruntă ochiul, bate copita de pământ, se purlește coama, saltă, în lături se ispește, dar Fulga sfârle lațul de cât lărcănește și răpide ca gândul s-aruncă ușurel, îi pune mâna în coamă și care pe el. Gemând el sare în aer, de patru a lui picioare, a sfârle se frământă, se spumecă în sudoare și în zbor plecând deodată nebun de groază murgul, s-afundă în largul spațiu și spinte ca murgul. Dar când steluța lunei apare viu la lume, copila se întoarce cu murgul alb de spume și zice: Iată cald, el știe acum de frâu ca paloșul de mijloc și mijlocul de brâu. Ursan cu drag răspunde: Ai parte de noroc! Apoi cu Dan bătrânul, arzând de mare foc, în calecă și în umbră dispar ca într-un nor. Iar Fulga îi urmărește cu sufletul îndor. E noapte înstelată, e caldă, liniștită. Se pare că din ceruri pe lumea adormită plutește o lină dulce, divină, îndurare, dar ea nu poate stinge avântul de turbare ce duce călăreții pe întinderea pustie, precum doi spectri gemeni mânați de o grijelie. Ei zbor tăcuți sub ochii steluțelor trezite și în orizontul negru cei soarbe și înghite s-afund mereu în taina nopții. Dar gândul lor de mult e cu tatarii în luptă de omor. O țintă de lumină prin umbră viu în noapte. Ea crește, se înalță, dezare ca o roată și umple de văpaie cereștii abisuri. Păduri, movile, râuri apar căzute în visuri, dar leul de la munte și vierul de pe vale nu văd prin vis de sânge decât Moldova în jale. E roșie luna, zice din doi cel mai bătrân. E luna însetată de sânge de păcâni, răspunde cel mai aspru. Și puilor de zmei se duc trăgându-i spectri de umbră după ei. Se duc vârtej ca gândul plecat în pribecie, se duc pâncea lor umbră întinsă pe câmpie, le trece înainte și pânce se lovesc în ochi cu faptul zilei. Atunci se opresc și iată-i pe o culme nocturnii călători, lucind sub cerul palid în mantii de zori. Ei lasă jos pe coastă
sciolta tari. Cinzate ard în flacăr pe câmp și fumul lor se întinde ca o apă, plutește ca un nor, de-a lung peșesul umed și zboară sus în aer, ducând cu el un vuiet de larmă și de vaier. Prin fum se mișcă umbre fugind rătăcite, copii mărunți și mame și fete despletite, și cai scăpați în fugă și câini și boi în turme, goniți de tătărimea ce calcă pe-a lor urme. Aici colo se văd cete în luptă întreștate, mișcări de brațe goale, în aer ridicate, luciri de arme crunte, pătate roși cu sânge, pe care o rază vie din soare se răsfrânge. Apoi din vreme în vreme o ceată luptătoare se împrăștie cu grabă, lăsând cadavre în soare. Iar lângă Nistru, multă ordie tătărească, năprasnic se ucide cu gloata românească. Dan zice: Mărzane, acolo-i nevoi, acolo râde moartea în crânce în război, acolo se dă-n proaște sub ochiul cel de sus, tu despre patul zilei și eu despre apus. Și care să deschidem prin aprigul dușman, la lucru acum fărtate, la lucru, Mărzane! Amin și Doamne ajută! Cursan voios răspunde și-n gloată fiecare ca viforul pătrunde. Ursan năval s-aruncă în neagra tătărime, croind o pârte largă prin deasă-i mulțime, sub mână-i bustuganul, unealtă de pieire, ca un balaur face în jurul-i o rotire, un cerc de moarte în care amar de cine-i prins. Sărmănânchi din ochii și soarele s-au stins. În lături, înainte, în urmă-i totul moare. Spor crierii din titve sub gheoaga strobitoare și în urmă și împrejurui și în lături sămănate zac sute de cadavre cu capete sfărmate. Și astfel nevătatul Ursan mereu lucrează și spre apus prin sânge mereu înaintează. Ca dânsul Dan bătrânul, erou întinerit, tot vine după Paloș spre mândrul răsărit. El intră și se îndeasă în gloata tremurândă, ca giunghiul cel de moarte în inima plăpândă, și Paloșul ceruce ca fulger de urgie, tot cade-n treapta în stânga și tai în capurie, fug toți și pierd din calii. El strigă: Ei, față, cui place vitejia, cui s-au râd de viață! Dar nimeni nu drăznește la glasul-i să apară, căci el se înaintează precum un stâlp de pară, și cine-l vede falnic aprins cu fruntea sus, îi pare că alt soare se înalță din apus. Și astfel ambii oaspeți a morții nepăcate cosesc la vieți în floare pe straturi sângerate și ajung ei față în față prin apriga furtună și armele lor ude curcișile împreună. Noroc ție, Ursane, și ție tot noroc! Dar n-au sfârșit cuvântul Ursan și cade în loc, străpuns de o săgeată ce intră în piept adânc. El scapă buzduganul, se pleacă pe oblânc și greu se prăbușește încet de pe cal. Tătarii ca zăvozii pe dânsul dau năval. Înlăturiți! Strigă la ei viteazul Dan, punându-se de pază la capul lui Ursan. Cu calul în mâna stângă, cu pala în mâna dreaptă, amenințând cu ochii tătarii, mi-așteaptă, precum așteaptă zimbrul de lup înconjurat, să-i zvârle cu ale coarne pe câmpul spaimântat. Dar nici când despăgânii să deie piept cu el, căci Paloșul-i năprasnic e vultur de oțel. Retrași în jur deoparte, nemernici, spărieți, ei scot din al lor arcuri un vifor de săgeți și Dan, lovit în coaste, șoptește cu oftare: Ursane, pentru tine, de-acum nu e scăpare. Zicând, el cade aproape, se sprijină într-o mână și Paloșul lui ține în loc ceata. O,
tirane capitane, puterile slăbesc și norii pe deasupra-ți trec când se învârtesc. Tu mori și tătărimea s-apropie de tine, dar iată din pustiuri un alb vârteș că vine și trece prin urdie ca printr-un lan de grâu. E un voinic călare în cal ce n-are frâu, voinic în brâu cu paloș și pe grumaz cu salbă. E fulga ce apare ca o fantasmă albă și grabnic pe-al ei tată răpește din grămadă, apoi cu el dispare ca șoimul coasa pradă. Alah! Răcnesc tătarii cătând cu groază în urmă, dar ce mă dii deodată, căci glasul lor se curmă. Ei văd curgând pe dealuri arcașii din Orhei, ce vin cu o falcă în ceruri, aprinși ca niște zmei. Un lung fior de spaimă pătrunde într-o clipă, prin deasa tătărime, ce-i gata de risipă, și toți pe loc la fugă plec iute, se duc orbi, cum pleacă din câmpie un nor întins de corbi. Amar e de răzlețul ce în urma lor rămâne, și cade mic sau mare pe mâinile române. În față cu românul nu-i milă, nu-i iertare, nici chiar în sân de mamă nu poate avea scăpare. O știu de multă tare, o știu de la bătrâni și fug nevrând să asculte de șef, de lor stăpân. Tot omul vede moartea și aleargă înspăimântat. Cel viu uită și lasă pe mortul neîngropat și fără-ntoarce capul se duce orice păgân, că în urma fiecărui s-a vânt un român. Iar Haluș smulge barba, înșurupe șalul verde, privind urdia întreagă în clipă cum se pierde. Sub ochii lui în lacrimi, pe câmpul cel de lupte, apar grămezi de leșuri, grămezi de arme rupte, de cai uciși, de care, de corturi risipite și tuiurile oastei de oaste părăsite. O, pas cumplit al soartei, tot ce era de fală, cai, steaguri, cete mândre, strălucitoare arme, clădiri de visuri înalte, magie triumfală, au fost de ajuns o clipă ca totul să se darme. Irai au trecut Nistru în not pe calul său, luând pe Dan rănitul ca pradă și trofeu. El merge de se închide în cortul umilit, precum un lup în codrici au fost de câini mărit. Trei zile, trei nopți, hanul nu gustă în suflet pace. Întins ca un cadavru cios pe covor, el zace, dar când revine palid din lunga-i desperare, în ochii lui trec fulgeri de cruntă răzbunare. El strigă să-i aducă sub cort pe Dan bătrânul, deși cuprins de lanțuri, măreț intră român. Iaur, zice tatarul, cu inima haină, ce simte firul ierbii când coase-i vecină? Ea pleacă fruntea-n pace, răspunse capitanul, căci are să renască mai frage de la an. Irai cade pe gânduri, lăsându-și capul piept și îmblânzindu-și. O, Dan, om înțelept, te știu de mult pe tine, cunosc al tău renume din graiul plin de lacrimi orfanilor din lume. Pe mulți tatari cuprins ai tăi morții reci fiori, acum îți vine rândul și ție ca să mori. Privește, lângă ușă călăul te pândește cu ștreangul și cu pala ce-n mână-i zângănește. Un semn și capul zboară la câini și la vulturi, și sufletul se pierde în lumea de gheauri. Dar însă îmi fac milă de ani și de-a ta minte,
gândind la bătrâneța cea pasă al meu părinte. Și vreau cu daruri multe pe tine a te ierta, de vrei tu să te repezi acum de legea ta. Creștinul Dan, bătrânul cu suflet luminos, înalța lui statură și zice mai sus. Cea flăul sub furtună nu scade mufloi. Eu, Dan, sub vântul soartei să cap păgând, deci nu-mi convine viața mișelnic câștigată, nici pata fără de legei în fruntea mea sapată. Rușine e o rugină pe oarmă de viteaz, un vierme ce mănâncă al viața din obraz. Cui place să roșească, roșească. Eu nu vreau nici pată ca de armă, nici pe obrazul meu. Alb am trăit un secol pe plaiul strămușesc și vreau cu față albă senin să mă sfârșesc, ca după viață lungă, ferită de rușine, mormântul meu să fie curat și alb ca mine. Așa m-au deprins Ștefan, ușoară țăr mai fie, la trai fără mustrare și fără prigănie. Nu-mi trebuie a ta milă, nu vreau a tale daruri. Îmi întinzi o cupă mult plină de amaruri. Departe ea de mine, mai drept e ca să mor. Iar dacă ai cu cuget și spasă de-al meu dor, chirai, mă lasă. Lasă în ora morții grele să mai sărut odată pământul țării mele. Uimit, Chirai se scoală, mâna lui desface unealtă de rubine, sub care leul zace. Cumplitul lanț ce-l leagă cu strânse nodul sute și zice grabnic: Tată, ia calul meu și du-te! Bătrânul Dan ferice se duce, Nistrul trece și în aerul Moldovei se umflă pieptul rece și inima lui crește și ochii plini de jale cu drag privesc prin lacrimi podoaba țării sale. Sărmanul îngenunchează pe iarba ce străluce, își pleacă fruntea albă, smerit își face cruce și pentru totdeauna sărută ca pe o moaște pământul ce tresare și care îl recunoaște. Apoi el se întoarce la hanul, intră în cort, suspină, șovăiește și palid cade mort. Iar hanul, lung privindu-l, rostește cu durere: O, Dan viteaz, ferice ca tine care piere, având o viață verde în timpul tinereții și albă ca zăpada în iarna bătrânii.